Salutare tuturor! Astăzi o să mergem la o emisiune cu tatăl meu, pentru că el suntem de logic, și o să mergem la un târg din Craiova, cel mai frumos târg din Europa. Și ne vedem acolo! Pa, pa! Sunt undeva, nu pot să vorbesc tare. Tati e machiat, se vede după față. Stai, uitați, se vede după față. Acum aici roșu. Și acum cu Carmen. Bună, Bianca! Da, suntem la TLR. Peste câteva secunde o să intrăm în direct la o emisiune super faină. Vă pup! Ne vedem la TV! Am venit din depărtare, doar ne-a fost de sărbătoare. Astăzi stau mesele întinse, toate ușile deschise. S-a pregătit tot să întâmpine Crăciunul. Pune gaz de vin și pâine, că-și e rânduiala bine. Ți-o cânta cu foc și drag, de asta știu eu să fac. Am ajuns la târgul de Crăciun! Da, ce frumoase! Am dus acolo. Și roata! Super frumos și a terminat și tata! Ne vedem mai târziu! Pa, pa! Neața! N-am mai putut să continui vlogul, dar termin acum pentru că am mâncat și n-am mai putut de somn. Dar îl termin acum și o să vă spun părerile mele. I-aș da 2 stele pentru că n-a fost cine știe ce și n-am văzut Sania lui Moș Crăciun. Dar, în schimb, toate alea erau scumpe. Deci, un preloc maxim la noi aici e 5 lei, 4. Zicem 3, 10. Și acolo a fost 30 de lei. Altele erau 70 de lei. 70 de lei. Și mâncarea era super scumpă pentru că tati a dat 160 de lei pentru o costiță, cartofi, maioneză cu ceapă, cu usturoi și un cârnat gigantic. 4 lucruri și la noi aici dacă iei 5 mici, e 10 lei. Maxim 50 de lei. Hai, vă pup, nu mai contem. Pa, pa! Și să nu uitați, like, subscribe și share la toate. Share masiv. Share masiv.